Haide, pupă-le, mama. Pupă-le, mama. Pot? Pot, mama? Pot? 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 Da, mama. Da, mama. Da, mama. Da, pup. Da, pup la mama. Hai, da, pup. Hai, pup. Hai, pup, mama. Hai, pup la mama. Ce, mama? Nu. Gata. Mama. Hai, pup. Pup. Vai, așa mă iubești? Așa de tare mă iubești? Așa de tare mă iubești? Da, pup. Pup, mama. Pup, mama. Pup. Pup. La mama. Pup, mama, pup. Pup, mama, pup. Pup, mama. Gurița mea frumoasă. Mami. Ce este, bubă? Dar de ce? Pup, mama, hai, dă pup la mama, dă pup la mama. Au! Vezi că mă tragi de un fir de păr? Nu. Da. Pup, mama, pup. Hai, dă pup la mama, hai, dă pup. Nu vrei, mama, să dai pup la mami? Nu vrei să dai pup la mami? Nu? Și eu te iubesc, mama, da, mama. Iar părul meu, lasă-mi părul în pace, tu. Au! Mami! Au! Ahahaha! Și eu te iubesc, iubirea mea. Da, pup, hai! Hai, pup la mama! Pup, mama, pup! Pup, mama! Pup! Pup! Pup, mama! Pup, mama, pup! Pup! Pup, mama, da.